Bun venit pe canalul Tarot Lovers pentru etalarea ascendent lună soare în Capricorn. Să vedem ce energie aveți voi și în ce încearcă să ne spună. Nu uitați că tarotul întotdeauna ne spune adevărul, pentru că acele energii se împletesc pentru voi. Și nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Pentru mine personal, să știți că este o încurajare, un sprijin vizibil, că într-adevăr limba română, vedeți, 7 de bâte și 5 de cupe, este ceva la care rămâne în umbră pe tot mapamondul. Și știu că 70% din cei care vizionează acest canal nu se abonează pentru că se văd în Analytics. Să vedem ce avem pentru voi. Și este un mare ajutor. De ce? Pentru că YouTube-ul este american, în primul rând, și e normal ca ei să susțină celelalte țări și nu pe noi, cei care poate chiar suntem ultimii printre ei. Deci nu se compară. Un nou început. Cu siguranță începem etalarea. Deci, pentru voi, posibil, există șanse mari să semnați contracte noi de muncă. Pentru că aici aveți un nou loc de muncă. Dacă eventual este cu totul altceva, știu eu, în funcție de fiecare dintre voi, poate o poziție înaltă, poate un post la care vă gândiți, ei bine, să știți că acest as vă ajută, pentru că vă dă pur și simplu putere. Aici este și o comunicare eficientă cu cei din jur, adică le dați curaj oamenilor. Dacă eventual sunteți un om politic, atunci le dați curaj oamenilor. Dacă eventual sunteți o persoană fără o serviciu, aici este curajul care voi îl aveți de a merge într-un loc de muncă în care poate nu aveți experiență. Dar cu siguranță este ceva extraordinar de bun pentru voi. Ia uitați aici, aveți 6 de monede. Unii dintre voi veți primi bani. Poate e un noroc, poate că cineva care vă datorează bani, poate că e un cadou sau vă ajută cineva cu bani, poate că te confrunți cu presiunea datoriilor și vine cineva să te ajute fără să-ți ceară înapoi, pentru că ăștia sunt bani care nu se cer înapoi, este un fel de a fructifica. Dacă eventual îți deschizi poate ceva sau vrei să-ți deschizi ceva, aici ai un ajutor financiar, dar nu ți se cer înapoi, pentru că 6-le ăsta de monede este un fel de a spune, ai dat când ai ajutat și tu la rândul tău și acum parcă ți se plătește de la univers ceea ce ai oferit cândva. Da? O lună. Ori probleme digestive, ori dușmanii tăi ascunși. Iar pentru unii dintre voi, când vom clarifica, posibil chiar să fie o călătorie. Spuneam un pic mai înainte de dușmani. Ei pot fi și colegi, nu numai dușmani, sau chiar vecini. 5 de bâte, da? Să vedem aici. 9 de monede. O sumă consistentă. Deci dacă eventual investiți aici în ceva nou, să știți că până la sfârșitul acestei perioade, poate fi la sfârșitul lunii, poate fi până în ianuarie, noul ăsta de monede vine. Deci dacă într-adevăr aveți dificultăți la locul de muncă, afaceri, se va găsi cineva acolo din prietenii tăi buni, nu din dușmanii sau cei care eventual te invidiază, care să te ajute. Dar, în același timp, aș spune să fii foarte atent să nu faci niște cheltuieli risipitoare
pentru a trece cu brio. Ce avem aici? 10 de spade, 4 de cupe, 2 de bâte, 10 de monede. Chiar sunteți într-o dificultate financiară unii dintre voi sau poate vă confruntați cu presiunea datoriilor. Iar aici 3-ul acesta de cupe, 4 de bâte, e ceva la care poate unii dintre voi ați făcut o tranziție dintr-o țară în alta sau poate ați schimbat ceva și în momentul acesta vedeți că este foarte greu. Dar 10 de spade ce vă spun în același timp că s-a terminat. Deci problema aceea s-a terminat. Și din momentul în care deja o puneți în minte că s-a terminat, automat veți vedea altă energie. Vom clarifica cărțile și chiar și acest 10 de spade să vedem ce s-a terminat pentru unii dintre voi. S-a întors o carte. Sacrificiul s-a terminat. V-ați sacrificat pentru toată lumea, dar nimeni nu s-a sacrificat pentru voi. E o lecție. E o lecție. Iar pentru unii dintre voi, chiar dacă într-adevăr încercați să găsiți un loc de muncă, să știți că da, veți pleca. 8 de cupe. Am dorit să mai am încă o carte. 8-ul acesta de cupe mi-arată de fapt că trebuie să pleci din ceva toxic. Cu siguranță trebuie să pleci din ceva toxic. Sacrificiul pe care l-ai făcut nu s-a meritat. Dar trebuia, poate, să treci prin așa ceva. Să vedem aici imaginea. Nu mai merge camera. Ok. Deci, ce avem aici? Avem împăratul. Deci, o perspectivă de a ajunge pe culmile la ceva în compania voastră, poate ca lider sau poate că, într-adevăr, este acolo ceva care vă propulsează, ceva la care vă ajută enorm în meseria pe care o aveți sau poate chiar obțineți niște rezultate excelente datorită șefului sau cineva care v-a împins poate de la spate să faceți ceva. Ce avem aici? Un nou început, e un nou job. Cu siguranță aici aveți câștiguri semnificative. Luna, magicianul, Mercur. Întotdeauna Luna și Mercur îmi arată companie farmaceutică sau medicamente. Da? Deci cei care aveți poate o firmă sau poate aveți o farmacie. Să știți că vă va merge foarte bine acum. Dar în același timp, Luna aici și 5 de bâte, niciodată să nu abuzați sau să nu luați medicamente în mod arbitrar, ar spune. Pentru că nu se știe niciodată. Da, 4 de săbii. Posibil să fie o răceală, să fie legat de lichide, mercur, de plămâni, o tuse. Deci, mare atenție aici. Dar încă o dată vi se spune să nu luați medicamente. Deci fiți atenți aici pentru că 4-ul ăsta de săbii este o îmbolnăvire ușoară. Cu medicamente vă reparați, dar în același timp să aveți grijă de sănătatea voastră. Da? Am mesaje pentru 10 de spade. Cineva dintre voi aveți niște probleme cu legalitatea, cu judecătorie, ceva de genul acesta. Parcă am senzația că ceva se termină aici legal. Mergem mai departe. 5 de bâte, da. Haideți să vedem câți dintre voi veți învăța cu mine tarotul.
Ce este turnul? Marte. Ce este Marte? Pământ, moștenire. Câți dintre voi întâmpinați obstacole într-o moștenire sau într-un proces datorită unei moșteniri? Sau poate din cauza colegilor voștri buni care își doresc aceeași poziție sau a invidioșilor. Nu-i luați în seamă, dar întotdeauna fiți pregătiți pentru orice. Da? Pentru că aici aveți o mulțime de oportunități și nu luați și fiți precauți pentru a nu fi luate de altcineva. Aici aveți iarăși o călătorie scurtă, carul, care e guvernat tot de lună. Și dacă eventual mergeți într-o călătorie, am să vă rog să fiți foarte atenți dacă în călătoria respectivă este o altă climă, deci mare atenție pentru a nu răci. Regina de săbii și 9 de monede. Ce semnați, ce documente ați semnat în privința acestui 9 de monede? Deci cu siguranță vi se face dreptate. Aici primiți acest 9 de monede, dar vedeți voi aici, după ce ați întâmpinat acest obstacol. O, și împărăteasa! Deci, toată lumea găsește aceste defecte în munca voastră, în viața de zi cu zi, în rutina voastră critică, pentru simplu fapt că e acolo, poate chiar dintr-o altă viață, să vă pună piedici să nu puteți să aveți ce vă doriți. Eliminați gândurile negative din viața voastră, pentru că ceea ce trebuie voi să știți este că veți câștiga și că există Dumnezeu. Iar eu v-aș spune, cu imaginea împărătesei și imaginea lunii, un simplu lucru pe care puteți să-l faceți ca remediu, care nu vă costă decât niște furaje. Hrăniți o vacă. De ce? Pentru că luna reprezintă laptele. Împărăteasa este bogăție, este ceva extraordinar de bun în viața noastră pe pământ. O vacă nu-ți va face niciodată rău, ba din contră, este teamă și câmpas din palme. Și este exact ca și cum ați face un remediu pentru a fi ceva acolo sus care să vă păzească și să vă ajute să ieșiți din ceva. Pajul de cupe. Cu siguranță e un nou început pentru mulți dintre voi. Iar pentru unii dintre voi acel paj de cupe posibil să fie o atracție față de sexul opus. Și e o relație frumoasă între soț și soție pentru cei care sunteți căsătoriți. Cei care nu sunteți căsătoriți, atunci posibil să apară cineva în viața voastră. Ce sfat aveți și ce ar putea să vă arate de fapt universul? Ce ar trebui să știți de fapt? Să vedem, aș spune, ce aveți, nu numai pentru această perioadă, ce puteți avea pe viitor, eu aș spune. Și nu uitați că am webinar pe 13 decembrie, vă invit cu mare drag, sunt remedii pentru 2026, anul de soare. Și voi aștepta chiar după acest webinar, cei care de fapt știți și ați mai venit la webinarii, că eu întotdeauna mai fac încă 2-3 webinaruri pe baza acelui webinar pentru a vedea experiența și pentru a vedea ce ați realizat. Roata! Tot ce a fost ca obstacol și poate a întârziat, să știți că a luat sfârșit. Ce am spus un pic mai înainte aici. A luat sfârșit. E o dezamăgire, da? E dezamăgire cu patrul acesta de cupe, dar să știți că ați reușit. În plus, cred că va aduce un surplus de noroc.
Având în vedere că avem roata și avem și împărăteasa, poate pentru unii dintre voi vă cumpărați o mașină. Sau poate unii dintre voi veniți la mine la webinar, că aveți un 10 și aveți și un 3. E o experiență frumoasă, o să învățați multe lucruri. La mine nu învățați numai un lucru, le combinați pe toate. Luna, din nou, intuitiv. Aici înțelegeți adevărul unei situații. Cu siguranță aveți un mare noroc, mare noroc. Cei care sunteți datori, cei care aveți probleme financiare, să știți că se rezolvă ceva luna aceasta. E un mare noroc. Nu știu, poate pentru unii poate fi o loterie, poate pentru unii este ceva la care vine instant. Din greșeală să știți că nu este, este de la univers. Nimic nu este din greșeală. Dumnezeu are un plan pentru fiecare. Acum depinde de fiecare. Cu acestea fiind, eu vă doresc sărbători fericite, numai bine, multă sănătate, nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi și să-mi dai și mie un semn de încurajare. Numai bine, la revedere!